suntem pentru anișoara și aș dori să-i spun să fie o mamă ca Debora pentru întregul Israel. Așa-ți doresc în slujba-ți minunată să fie o mamă să-l înalți pe el. Mi-aduc aminte, oh, mi-aduc aminte de tinerețea ta când mă urmai cu lacrimi și fiori fără cuvinte și gata viața însă să-ți o dai. M-ai fi urmat departe sau aproape, într-un mănos sau fără apă loc. M-ai fi urmat de-aș fi cerut pe ape, m-ai fi urmat de-aș fi cerut și în foc. Într-un pământ uscat și fără apă, ți-eram izvor și hrană și umbrat. Eram eu însuși cel ce te adapă și îndeajuns ți-era cerescul har. Și nu doreai nici hrană, nici haină, nici casă, nici avere, nimic prea mult. Pe atunci, apropășenii tale, taină era să fii cu mine neîntrerupt. Suprema bucurie, rugăciunea, cântarea în umbra sfintei părtășii, zadarnic te chema afară lumea, erai zdrobit de mila lui, mai știi? În cămăruța închisă pentru lume în care stam de vorbă fără grai, te desmerdam cu negrăite nume, iar tu, fără cuvânt, mă adorai. Dorința mea ți era suprema lege, ce împlinire în cuvântul său. Erai copilul meu, eu domn și rege, desăvârșită a fost umblarea ta. Aveai atâta încredere în mine, țâșnită din iubirea ta din tâi. Cum aș putea să nu aduc aminte când azi cu mine așa puțin rămâi? Azi ai pierdut și golul acela mare ce decupa în tine chipul meu și te-ai pornit la marea căutare, te-ai săturat să fii înalt mereu, te-ai săturat de binecuvântare, ți-e dor să cazi, să cauți în zadar. Ți-e dor să înalți pe alții pe altare, să arzi spre alții însuși pe altar, dar nu ți-e dor de slăbile divine în care ai fost în totul împlinit? Nu ți-este dor cu mie mie de tine de a-i ști cât har ai încă de primit? Așa vorbi Iisus prin Ieremia, ținând în mână ramul de migdal. Și când și-a șters o lacrimă, mânia s-a ridicat în mine ca un val. Cum am putut să fiu atât de rece? Cum am putut să nu-L mai ador? O, Doamne, pe alături nu mai trece, mi-a fost de Tine atât, atât de dor.